Marius, obligat, mai are copii. Uite. Nu știu cu aia, cum am vorbit cu el? Ce e? Mai ia, ia, ce mai e? Păi înche tu ți-am pus că dacă ți le-ai făcut curate. Ce e? Ia ce-ți fă? Ce e? Ia, hai, baterii. Ia, bine, cum e asta? Ia, bine, ce mai e asta? Și bomboane, Mirca? Și bomboane, Mirca? Înseamnă că ai fost cu minte. Vai! Ia uite ce faci. Frate, s-a războat, ia uite, ia la televiziune. Ce frumos! Pijamale. Ce pijamale? Ia de viziune, ce la mine. Ia uite ce pijamale. Ia uite. Asta s-a marcat și el. Da, nu la grădiniță? De ce? Nu vreau la grădiniță. Ce suc! Da, ce suc, dar ce suc mișto. Vai, ce bomboane! Nu ciocolată suntem. Ciocolată, ce să ce? Să nu știu ce de ciocolată? Vai, dar te meriți? Înseamnă că ai fost cu minte, nu? Nu să ne mai dăm spăsuri? Moș Moș Nicolae. Nicolae, tu aduci și Moș Crăciun. Cum am făcut în zebăți? Nu știu, să vedem. Vai, dar ce frumos! Îți place Raisa? Acum trebuie să fii cu mine, să vadă că Moș Crăciun a venit la tine și dacă ai fi cu mine, trebuie să aducă și Moș Crăciun haină. Ești frumos Crăciun, ești frumos Nicolae. Frumos Nicolae nu ești nimic, a adus el ce-a vrut.